Băiatul care a strigat lupul? Nu-s eu ăla! Prințe Grompulus Wacus din lacul Nuferilor, domnia ta injustă se sfârșește chiar acum! Încolo e casa noastră, Willump! De obicei, cântecele nu sunt așa înfricoșătoare. A pierdut la friptea! Așa, poate acum vin fantomele înapoi! Vânt, țurțuri, santinele și nea, citadela în care furtuna cânta, un secret antic cu strășnicie păzea cheia înghețată din inima mea! Aha! Nu te cred! Wow, asta e cea mai strașnică povestire pe care am auzit-o vreodată! Dar nimeni n-a primit un bulgăre în față! Aha, încă! Bun așa, ursulumpule! Toată lumea știe că eroii sunt curajoși și puternici, dar doar eu știu marele secret! Nu, nu ăla! Nu termin niciodată cu joaca! N-a mai rămas decât cenușa din el, cenușă rea! Ia uite, fură tot albastrul din lume! Trebuie să-l oprim, Willump! Știu ce ai făcut în cumungu, spate roș! Sigur o să ne distrăm când ajungem! Infernal? Asta nu sună bine! Nu vă fie teamă, prieteni! Și ceilalți copii îmi ziceau mie cam ciocumare. Willump, n-aveam nevoie de un cutremur! Vrăjitoarea vorbi și cu vrăj îi înrobi. Eroii atunci strigară în cor: pentru libertate sunt gata să mor! La luptă au pornit, dar gheața și întunericul i-au biruit. Pe ăsta-l știu de la Lisandra. Dragon de-ai zăpezilor, de ce nu există? A, da! Putem să-i facem noi! Ăsta-i un dragon adevărat? Ha-ha! Pârtie! Perfect! Din cântece am învățat-o pe asta. N-are cum să fie mai rău ca un șarpe de mare. O santinelă de piatră. Sigur păzește ceva. Un secret. Hai că le-am luat o piatră de pe inimă. Ha! Ar trebui să ne întoarcem în sat, Willump. Poate am dezlegat blestemul. Își apără și ei casa. De ce nu spune nimeni asta în cântece? Zburăm ca o armură ruginită. Așa ne zicea unul din bătrânii satului. Oare o mai trăi? Willump, ridică-mă mai sus! Vreau să-i trag un pumn în nas! Am venit să dăm un pumn de ajutor! E la fel ca în cântecul meu preferat, numai că de data asta noi suntem eroi. Ha-ha! Nu m-a prins! Crugii ăștia nu par bucuroși că ne văd. Cred că pun ceva la cale, Willump! Trebuia să spui dacă erai chiar așa de nervos. Boom! O să cânt așa de tare încât lupii ăștia or să răgușească încercând să mă acopere. A pățit-o pe solzii lui. Răufăcători, feriți-vă! Înainte să putem salva lumea, trebuie să o explorăm. Am promis să bat toți urâții și o să încep cu moaca ta. Singurul lucru mai zgomotos decât pașii lui Willump e sfărăitul lui. Wow, ce tare! Dacă luna doarme noaptea, atunci nu strălucește. Mai bine urlăm noi la ea. El e Willump, prietenul meu cel mai bun. Crezi că Gromp chiar e o prințesă? Nu, nu mă pune să o pup. Haide, Willump, au furat cuibul ăsta de la fantomele alea simpatice. Nimeni nu-mi spune mie ce să fac. Sper că nu m-a auzit Lisandra. Îmi place să mă uit la nori, dar îmi place și mai mult să mă lupt cu ei. Pun pariu pe 3 țurțuri că pot zbura, doar că nu m-am chinuit până acum. Asta sigur nu e o prințesă. Când mă fac mare, vreau să fiu și eu barbar. O să te alungăm din valea asta, Pietronel Bolovănescu. Dacă vezi umbra unui crug, înseamnă că se apropie un cutremur. Nu închide ochii, Willump! Trebuie să-l înfruntăm!
dăm la o parte niște zăpadă. Poate că Ivern a fost de vină. Aventura continuă! Dragon ieșit la pensie! Nu pot să-ți pernunț numele adevărat. Ei, nici tu nu poți să-ți pui Nunu. Roar! Începem! Chiar dacă nu se mai aude cântecul, păstrăm melodia în inimi. Ziua asta este supercalifragilistică. Ah, am fost otrăviți, Willump. Trebuie să-l caftim pe Grump ca să ne vindecăm. Spate roș, tu erai de vină. Las că-ți vin eu de hac. Încă o dată, unicul și minunatul Nunu a salvat satul. Bine, să zicem că m-a ajutat și Willump. Avem pentru ce lupta, așa că o să câștigăm mereu. Nu pentru prințese, bleah. De ce a trecut drumul Santinela Ghețurilor? Credea că e o... Ha! Wow! Nu-ți plac deloc santinelele, ha? Să-i batem la fund. La fund n-au armură. E așa de distractiv să salvezi lumea. Un dragon deasupra tuturor dragonilor. Și eu pot să fiu erou, or să vadă santinelele. Nu-mi place să lovesc oamenii, Willump. Oare de aia e așa de greu să fie erou? O santinelă a ghețurilor intră într-o tavernă și... iar? Așa îmi trebuie, nu, Willump? Mama mi-a spus că dacă o păstrez în amintiri, se va întoarce mereu. La fel ca Anivia. Trebuie să ne păstrăm speranța, Willump. Freliordul contează pe noi. Cioc, cioc. O santinelă. Willump, nu trebuia să faci asta. Sigur, ori n-a făcut ușa aia vrăjită. Ce? N-am stricat nicio surpriză. Ups, prea mulți bulgări. Puteai să rănești pe cineva dacă te lăsam. Wow, ce cioc mare ai, domnule Vultur. Vrei să rănești lumea cu el, nu-i așa? Uneori, mai și înveți ceva din luptă. Să-ți ierți fratele, de exemplu. Mai ușor, Willump! O să provoci o avalanșă! Înaintea mea! Wow! Am caftit un munte! Bate palma, Willump! Are inima plină de tăciun, Willump. Sigur e răutăcios. Lupilor, vă provoc la luptă în numele rilavilor voștri! Ha! Lupii urlă așa de tare că săraca lună nici nu poate să doarmă noaptea. Pune-le botniță, Willump! Willump nu e un monstru! Asta primiți dacă vă dați deștepți! Și-au călătorit peste munți și ghețari și-au dat peste un sat în care oamenii fuseseră împietriți. N-am putut să-i ajutăm. Dar putem să ajutăm acum. Mi s-a părut mie sau monstrului îi era frică de mine? Mi se pare doar mie sau nu le place când îi luăm în brațe? Willump vede roșu în fața ochilor. Ce i-ai făcut? Scuzele noastre, domnișoară. Vă scăpăm noi de vraja asta. Hați cu dinții și zbang cu ghearele. Trolul de gheață n-o să plece din sat dacă nu ne descotorosim de crugi. Îi e frică să calce pe ei. Prognoza de azi, înorat cu șanse de dragoni. Exploză padă! Wow, mai încet că mi-a înghețat părul din nas! Zeii au plecat, dar o lume au creat. Focul s-a stins, cuvinte a aprins. E frig și e ger, dar înalți către cer. Cânt dezăvorât, din mine izvorât. De fapt e al mamei. Noi suntem spaima dragonilor! Ce mai aventura avura! Stai pe aproape, Willump! Asta o să fie cea mai tare luptă cu bulgări! Era odată ca niciodată un yeti și un băiat. De data asta eu vreau să fiu yeti! Ești acolo, tanti Zâna? Wow, a dispărut! E timpul să-i zdrobim! Ha!
Groaznic era trolul cu răsuflare de gheață, dar eroul răpuse și se stinse din viață. Cu sabia sa mare îl nimici și trolul de gheață pe dată muri! Ce grozav e să fie erou! Hopa! Cred că s-a supărat Lisandra pe mine. N-o s-o las să-ți facă rău, Willump. Salutul secret al eroilor! Eu fac pac și tu faci poc, Willump! Hai să ne jucăm în continuare, Willump! Nimeni nu ne poate opri! Am spart deja toate tiparele cu super mega pomnii noștri! Trebuie să oprim vulturii înainte să se transforme în vultozauri și să mănânce soarele! Serios! Nu te mint! Da, exact! Undeva cineva are nevoie de ajutorul nostru! Crezi că crugii i-au împietrit pe toți sătenii ăia? Putem afla într-un singur fel! Istoria fierarului am auzit, de trăsnet ne-am adăpostit, dar dacă o vei căuta, sora focă ți se va arăta! Willump, tare aș vrea să o cunosc! Faci pe mortul? Oh. Prințesa n-o să se trezească dacă nu găsim un trandafir! Willump, vezi că are două topoare, câte unul pentru fiecare! Nu credeam că ai murit! Vedeam cum respirai! Teme-te de Svelsongur! Nu! Nu-i un fluier! Scuze, crugilor! Willump zice că trebuie să vă bat ca să învăț cei cu multiplicaționarea! Trebuie să aflăm ce urmează! Altfel nu ne putem termina cântecul! Dacă vrem să fim eroi, ne trebuie un cântec! Trebuie doar să ne apucăm de treabă! Deci de aici se auzea vocea zânei! Pun pariu că Grump a înghițit-o! Bulgăre giganticolosal! Bate palma, Willump! Nu-mi plac deloc monștrii! Cei de aici rănesc alți oameni pentru că sunt triști? Hai să-i înveselim noi un pic! Mai repede, Willump! Yeti la atac! Ai un munte de belele! În câte feluri spuneți voi la zăpadă? Dar la pârțuri! Ha! Știam eu! Uneori e normal să fii trist, Willump! Așa-ți dai seama când ești fericit! Ce tare! Ticăloșia ta ți-a pus capac! Cam prea multă sare! Ah! Magia gâdilă! Bravo! Știam eu că exiști de adevăratelea! Nu vrei să fii tatăl meu? Prieteni pentru totdeauna! Voliber! Pardon, voiam să zic magnificul Voliber! Magnificul domn Voliber! Nu mă face să vin după tine și să-ți dau un pumn în nas! Eroii n-au nevoie să fie ținuți în brațe! Bine, hai că acum nu ne vede nimeni! Ia-mă în brațe, blănoșescule! Orn, mama fredona cântecul tău când ardea focul. Și acum când mă gândesc, parcă-l simt. Știi ce-ar fi tare, Willump? Totul, dacă ești tu cu mine. Fii cu ochii în patru, s-ar putea să găsim comori, cranii sau, cine știe, niște săbi ruginite. Nu-i bine ce faci. Nu contează cum mori, Olaf, ci cum trăiești. Până și eu știu asta. Grăbește-te, Willump, cred că au probleme. Aoleu, i-ai mușcat și acum or să se transforme în vârco Yeti. Au! A murit cumva, Willump? Încă o dată! Ține-te bine că venim! Doar după ce bați niște dăștea mici ajungi la boss. Uneori, în Freljord, vezi doar albastru. Parcă mama avea ochii albaștri. Stai liniștit, nu vrem să-ți facem rău. Ești sigur că sunt vulturi? Poate-s niște monștri din vid deghizați. Jumulește-i, Willump! Așa-ți trebuie, întoarce-te în vid, față de spate.
Wow! Și au trăit fericiți din nou și din nou. Crabu slabu. Willump, o să-mi fie dor de lupișorii ăia. Scuze, mie îmi plac mai mult yeti decât lupii. La început mi-a fost frică, dar apoi zăpada s-a făcut gheață. Willump, ce se întâmplă? Ai încredere în tine, Trindamir. Nu trebuie neapărat să strigi la oameni. L-am îngrompat de tot! Teleona să nu mai știe de ei, Willump! Nu-i lăsa să te muște, Willump! O să te transform într-un vârco yeti! Hei, ia stai așa! N-ar fi rău deloc! Dacă salvăm Freliordul, toată lumea o să ne dea dulciuri! Tocmai mi-am dat seama! Bulgării n-au frâne! Un bulgăre de zăpadă e mult mai mult de atât dacă crezi în magie! Nu știu ce e aia mârșav, dar o să-l pocnesc între ochi! Oh! Willump! Te salvez eu! Te salvez eu! Willump! Nu mă lăsa! Te rog! Oh! Willump! Nu! Ce leac ciudat! Sper că am citit bine instrucțiunile! Gura dragonului enormă căsca și în adânc se vedea cum vâlvătaia ardea. Eroul văzu o licărire în văzduh și... Poate zic data viitoare ce s-a întâmplat, Willump. Pe aici, spre aventuri! Albăstrel, spune-ne ce ai făcut cu santinelele sau s-ar putea să o încasezi. Cică, poți auzi urletul bestiei oricând guști niște violet. Soarele e încă pe cer, deci cred că ne-am terminat treaba aici. Pașii tăi sunt ritmul, iar fluierul meu e melodia. Păi doar ăia răi nu o să-și facă singur vânătăi, trebuie să-i ajute cineva. Nu-i un fluier, Willump, e o sabie, îi spune Svelsongur. Bine, îi bat doar cu bulgări. Yeti, că nu mai avem mult și ajungem. Te-ai prins? Las că știu eu că ți-a plăcut. Pot să fac asta. Mă gâdil cu blana aia. Dacă stăm nemișcați, sigur ne facem invizibili. Pe tine o să te văd mereu, Willump. Eu cânt cântecul războiului acum. Mama e undeva acolo, Willump. O aud, să știi, în fiecare noapte. Ai grijă la barbă, să nu te încurci în ea. O creatură măreață a muntelui strajă, un monstru teribil aflat sub o vrajă. Toată lumea îl știe pe nume, odată chiar a salvat întreaga lume. Wow, ce tare e tipul ăsta! Dacă e distractiv, nu se numește luptă. O să-i îngropăm în bulgări! Nu-ți fie teamă, Willump! Mie nu mi-e frică! Poate doar un pic? Normal că sunt așa nervoși. N-au bulgării la ei. Tai! N-am vrut să-ți facem rău. De-aia am dat cu zăpadă. Willump știe drumul. Știe o grămadă de chestii. Ce frig e. Mă bucur că ești aici, Willump. Yeti, cine vine? Oamenii mari nu fac altceva decât să distrugă lumea. Trebuie să o salveze mereu copiii. Lacul Nuferilor merită pe cineva mai bun, cum ar fi Radu sau Alex sau... Bătrânul ăla din peșteră ne-a zis să omorâm 10 vulturi. Nu mai știu de ce. Mănânc pe pâine fapte eroice. William zice că preferă crugii întregi. Willump,
Nu mă părăsi! Și mie mi-a fost dor de tine. Hai să facem urme în zăpadă! La revedere, urâtule! Nunu și Willump la datorie! Grompa trompa! Dacă te iei de Yeti, Yeti ce pățești? Eh, pentru tine orice are gust de vultur. Hei, trorilor! Puteți să veniți acum! Uneori, lumea e mai interesantă dacă închizi ochii. Acum văd globlinii! Mamă, uite ce negi au! Așa știi că-s răi de tot! Am reușit, Willump! Larmă, zarvă și hărmălaie! Lui Willump îi place hărmălaia! Hai să ne numărăm pașii! 11 și 7, 11 și 8. Păzea că vin cei mai mari eroi ai Freljordului! Cea mai tare chestie la a fi erou mi se pare să ai propriul strigăt de luptă! Nu-i nicio floare pe aici! Hai să mai căutăm! Willump, ce ai alege dacă ai putea face orice? Să te scarpin după ureche? Ce plictisitor! N-ai cum să te dai bătut dacă ești călare pe un yeti. Ceilalți sunt ăia bătuți. Ție nu ți-a zis nimeni că ăia răi nu câștigă niciodată? Oțelul străpunse pânza cea grea și un păianjen cât casa ieși prin ea. 8 picioare și ghiare, vai ce arătare! De aici scăpăm oare? Îți apăr eu spatele, Willump! Mamă, ce era să pic? N-ar fi trebuit să-ți lași prietenii la nevoie. Hai să mergem și să bocănim ceva! Cine ajunge ultimul e un yeti puturos! Bine, un yeti puturos și magic! Și încă una! Na! Știu că ar trebui să mă bucur, dar... mă simt singur, Willump. Data viitoare să ții minte că nu-i bine să ai secrete. Am învățat să lupt dintr-un cântec. Ba, nu e ciudat. E chiar tare. Sper că Lisandra nu s-a supărat pe mine. Mie să nu-i înghețe fața așa. Caravana noastră făcea întrecere cu Anivia prin tot Freljordul. Ia urlă, Willump! Nu, nu urletul ăla! Așa! Și acum bătrânul ne transformă ciocurile astea de vulturi în pantaloni și alte chestii. De unde să știu eu cum?